Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de fiecare dată vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru vibrația 23. Vă rog tare mult de aici să culegeți mesajele de care aveți voi nevoie, informațiile care vă ajută. Vă mulțumesc tuturor celor care sunteți mereu alături de mine, pentru că sunteți drăguți și pentru gândurile voastre bune. Iar dacă ești aici pentru prima dată și rezonezi cu mesajele, te invit să te abonezi și să apreciezi acest clip. Numărul 23. Astăzi avem în discuție o combinație energetică dintre Arcana Judecata și Împărăteasa. Cumva s-ar putea să revii la sentimente mai bune sau să revină în viața ta așa încrederea că ceva fabulos se poate întâmpla bun pentru tine. Și sigur că se poate întâmpla pentru că Împărăteasa în esență este la nivel de energie feminină, dar și la nivel de tarot, așa ca arhetip, ce ai tu mai bun, ce se poate întâmpla mai bun. Poate fi o imagine de ansamblu pe care înainte nu o vedeai, nu aveai la îndemână uneltele necesare să iei o hotărâre, dar acum astrele te favorizează. Luna este în continuare în berbec. Astăzi avem ca și conjunctură așa astrală, nădejde și încredere. Poate sprijin de la prieteni sau poate te simți tu mai energizat. Luna este în aspect favorabil cu soarele în acest moment prezent și cumva să știi că dinamica zilei te ajută să-ți recapeți forțele sau să prinzi încredere că totuși există o șansă în ce vrei tu să duci la bun sfârșit. Se menține această stare de tensiune, dar această stare de tensiune este acel moment în care tu poți lua hotărârea să schimbi ceva acolo, în viața ta, în ceea ce nu funcționează. Pot fi tot soiul de surprize care se întâmplă, dar care, pe termen lung, te ajută. Să ne reamintim că ne apropiem de retrogradarea planetei Pluto, dar va retrograda și Uranus aici în Taur și cumva vei avea șansa să reevaluezi ceva legat de planul financiar, ceva legat de stima ta de sine, să reconsideri niște aspecte importante din viața ta sau să vezi unde poate ai pierdut timpul. Timpul în sine nu este pierdut pentru că el vine la pachet cu experiență de viață, dar s-ar putea să ajungi tu așa la concluzia că mai bine făceai altceva și sigur că poți să faci acum altceva. Dacă nu ți-ai găsit încă direcția în această viață, nu este niciodată târziu să o iei de la început. Pe sezonul Fecioarei, lucrurile tind cumva să se stabilizeze sau să ne ofere o gură de aer proaspăt, răgaz. Fecioara ne oferă răgaz să tragem concluziile, să știți. Să tragem așa o linie și să vedem ce am făcut până acum și către ce ne îndreptăm. Avem două variante de răspuns, două seturi de cărți de tarot, cel verde numărul 1, cel galben numărul 2. Și înainte de a vedea ce ne spune tarotul, vreau să văd ce ne spune energia oracolului. Care este tonul zilei? Oh, ce interesant! Avem numărul 17, ne putem uita la el ca și la Arcana Steaua sau ca la omnisciență, ca la clar viziune. Stelele, foarte multe direcții, foarte multe alternative, foarte multe modalități să soluționezi ceva ce ține de viața ta. Avem aici destinul tău. Pe ce drum alegi să mergi de acum înainte și cum o faci. Deci chestiuni importante. Anul acesta este un an important. Sigur că este. Avem vibrația 8. Lapte și miere. Și numărul 6. Poți atinge echilibrul. Orice ai avea tu în desfășurare acum, să știi că te poate duce către echilibru. Mai ales dacă ți-ai pierdut încrederea că mai poți face ceva. 7 de cupe. Ești doar puțin confuz. Și a mai apărut cartea asta. Zilele trecute. Pajul de cupe. Dar este o zi optimistă. 7 de spade. Nu te descuraja. Și lumea. Îți este teamă să o iei de la început, pentru că ți-ai pierdut încrederea.
7 de spade este strategie, dar este o strategie mentală, sunt fel și fel de scenarii, ipoteze pe care fiecare dintre noi ni le facem, dar care sunt ale noastre și sunt gândurile acelea de tip inamic, conversațiile mentale pe care le avem noi cu noi înșine, care nu duc nicăieri, sunt doar subiective, ca să zic așa. În zona relațiilor există niște dubii aici, parcă ceva a descrescut sau parcă cineva este foarte idealist. S-ar putea unii dintre voi să aveți gândul, mintea, atenția țintită către cineva și fie să vă înșelați în privința omului respectiv și să aveți senzația că nu vă place și că vrea să termine idila sau romanța pe care o aveți, fie pe voi s-ar putea să vă bată acest gând astăzi, fie aveți senzația că oamenii la care vă gândiți voi acum s-ar putea să mai fie îndrăgostiți de altcineva și să aibă așa un fel de agenda ascunsă când vine vorba despre planurile pe care vi le-ați făcut voi împreună sau planurile pe care le-ar putea avea deja în minte în ceea ce vă privește. Dacă ești persoană singură, aici există un mic autosabotaj. Ori s-ar putea să te încânți foarte repede, să te îndrăgostești foarte repede și există un tipar aici de care trebuie să-ți dai seama. Fie s-ar putea să fie avut de-a lungul timpului fel și fel de interacțiuni, fel și fel de încercări care nu au dus nicăieri. Însă lumea îți spune că nu trebuie să te dai bătut, să îți formezi o părere doar pentru că ai avut niște situații de viață. Trăim în cicluri și lucrurile se pot schimba. Și să știi că te poți îndrăgosti, atât că s-ar putea să fii un pic confuz, să nu prea știi ce vrei. În cazul în care ești într-o relație deja formată, există aici confuzie când vine vorba despre alegeri și despre treburi serioase. Cumva cineva se ascunde de responsabilități, nu și le asumă, face orice altceva, numai ceea ce este important nu. Și s-ar putea să iei atitudine, să pui piciorul în prag astăzi, pentru că intenția din spate este aceasta de bunăstare a cuplului vostru, de bună funcționare a cuplului vostru. Simți că ceva nu merge bine aici. Sau s-ar putea să fie prea totul roz, prea totul lapte și miere și să-ți pară suspect așa, pentru că uite avem aici un porc care zboară și vorba aceea, nu tot ce zboară se mănâncă. Ești suspicios astăzi și energia îți recomandă să nu fii, ci mai degrabă să te bucuri de ceea ce ai, să încerci să te bucuri. Orice ai putea tu să traversezi acolo, energia îți spune că s-ar putea să te înșeli puțin, s-ar putea să ai gânduri care te încurcă, care nu-ți fac bine, să fii un fel de Toma necredinciosul astăzi și acest lucru nu te avantajează. În cazul în care ai trecut printr-o despărțire acum, ai rămas confuz și ai rămas și trăiești cu impresia că sub o formă sau alta ți-au fost înșelate așteptările. Dacă tu chiar ești convins că ți-au fost înșelate așteptările și că ai fost trădat, atunci energia ți recomandă să lași acest capitol din viața ta în urmă, pentru că poți avea parte de iubire și de ceva mai bun. Pe de altă parte, s-ar putea să fie doar iluzia ta, părerea ta, realitatea ta că ai fost înșelat și din cauza confuziei să vă fi despărțit, dar există un potențial prin care să puteți reevalua situația, să puteți discuta mai matur puțin. Să vedem pentru mai multă claritate ce mesaje mai avem. Regele de cupe. Știți florile acelea și jocurile pe care le făceam când eram mici? Mă iubește, nu mă iubește, mă iubește, nu mă iubește. Cam așa este ziua astăzi. Este un pic de visare aici la mijloc, dar este și un autosabotaj. Și așa cum am spus, întreaga săptămână stă sub amprenta credinței fără intermediari. Ai încredere în faptul că ceea ce se întâmplă în jurul tău are sens și doar tu și nimeni altcineva va înțelege despre ce este vorba. Eu aici văd că este nevoie să abordați situația un pic mai matur sau că s-ar putea să existe niște restricții, că aceste gânduri, aceste strategii sunt fie de natură karmică, cineva s-ar putea să se răzbune așa copilăros sau s-ar putea să fie imatur, dar
își învață lecția, își primește lecția aici, fie este vorba despre o relație karmică cumva sau despre niște lucruri pe care le aveți împreună de traversat, pentru că sunt parte din planul vostru de viață, din evoluția voastră. Din punctul meu de vedere aici și prin energia pe care o văd, reiese faptul că orice s-ar întâmpla în această dinamică a relațiilor voastre, când vă gândiți la cineva anume, există sentimente, doar că există viziuni diferite. 8 de spade. O zi în care sau intri așa în weekend cumva fără încredere, fără nădejde, sau energia mai spune că poți depăși aceste blocaje, că ai un obstacol aici pe care, dacă îl traversezi, uite că lucrurile se așează pe un făgaș normal. Să vedem 7 de spade ce ne spune. Nebunul și-a apărut în poziție întoarsă. Nu vrei să treci peste ceva. Ții de o idee, ții de un gând, ești blocat într-un tipar, ești blocat într-un cerc din care nu poți să ieși, într-o credință, într-un comportament, într-o rutină care nu-ți dă pace. Te ajută configurația aceasta astrologică să vezi că la un moment dat chestiunile astea legate mai ales de relații duc undeva. Pentru că unele relații se pot destrăma, avem nodul sud în balanță, iar altele vor triumfa. Ideea este că vor triumfa acelea care sunt clădite pe fundație solidă sau care se vor reclădi pe o fundație solidă. În altă ordine de idei aici, la nivel de plan material, s-ar putea să ai parte de niște bârfe, de oameni care nu au ce să facă cu timpul lor liber sau să fie avantajați, să caute niște situații în favoarea lor, iar acestea să te dezavantajeze pe tine. Să știi că vei găsi căi de atac sau argumente la îndemână pe care să le folosești în favoarea ta. Iar din punct de vedere medical, s-ar putea să fie energia care te doboară puțin, dar este și din cauza gândurilor. Să fiți atenți la insomnii, să fiți atenți la circuitul nervos, la stres. Când suntem stresați, ne scade vibrația. Să vedem ce ne spune și lumea. Roata destinului, puțin întoarsă, nu vrei o șansă. Ești blocat puțin și este din cauza că ți-ai pierdut încrederea, cel mai probabil, sau nu vezi cum. Pur și simplu nu vezi cum, nu vezi ce direcție să alegi, nu vezi cum poți alege, cum să ieși dintr-un blocaj. Este frică aici, este o frică de-a ta și o poți identifica. Doar tu te cunoști pe tine foarte bine sau este vorba despre fricile cuiva. Și aceste frici sau frica cuiva a declanșat această stare de anxietate pe care tu o resimți acum. Dintr-o frică. Mai există și posibilitatea să fie existat acolo sentimente, așa cum am spus, dar să fie intervenit diferențe când vine vorba despre viziunea voastră de viață. Și de multe ori ne însoțim doar până într-o gară, nu și până la destinație. Știu, mai ușor de spus decât de făcut, dar asta este ceea ce văd. Acum, la locul de muncă sau pe planul financiar, s-ar putea să fi riscat ceva sau să fi făcut niște planuri care nu înfloresc, nu te duc acolo unde îți dorești, iar acest sezon, așa cum am spus, îți oferă prilejul să tragi o linie, să ajungi la o concluzie, de unde, sigur că poți înainta cu mai multă experiență. Aici avem arhetipul celui care intră într-o relație de codependență, care are frică de intimitate, dar care este și învăluit de ego. Și avem aspecte între Uranus și Mercur. Uranus este în Taur și Mercur în Leu. Și energia este fixă. Este o situație fixă. Parcă nimeni nu vrea să cedeze astăzi, parcă toată lumea ține la adevărul propriu. Adevărul este doar unul. Doar perspectiva este diferită. Și ajungeți la acest adevăr pentru că avem acest număr 17 care ne aduce claritate. Să știți că veți învinge. Nu pe cineva, ci ziua.
și un apel de iubire. O conversație care până la urmă se poate purta ca doi oameni maturi sau niște vești care vă bucură. Poate fi o conversație bună, un dialog armonios, constructiv la locul de muncă. Poate fi vorba despre faptul că vă hotărâți voi să vă repetați niște lucruri bune care vă ajută corpul să se însănătoșească, să vă simțiți mai bine, sau poate fi vorba despre faptul că, uite, cineva v-a spus că vă iubește sau a spus ceva, v-a declarat iubirea și nu s-a ținut de cuvânt sau a mințit, poate chiar a mințit. Dar aceste 3 arcane majore, nebunul, roata destinului și lumea, vă spun că nu este finalul aici. Poate, în legătură cu persoana aceasta, care își poate cere iertare sub influența vibrației 23, astăzi pot veni așa idei despre cum să facă aceste lucruri, sau poate fi altcineva nou. Poate fi o nouă oportunitate de serviciu pentru voi aici. Și abundență. Să fii optimist, pentru că din grație, pentru că tot am vorbit despre ea ieri, vei primi la schimb binecuvântări. Acum știți că am spus că abundența este cu de toate și când mă enervez abundent, dar și când mă bucur abundent. Poate fi vorba despre prosperitate. În tot cazul, dinamica zilei și spre weekend se schimbă lucrurile, vor fi mai relaxate puțin, se mai eliberează din tensiunea aceasta pe care toată lumea o resimte și este așa într-o stare de ușoară psihoză, parcă au luat-o toți razna. Să ne liniștim. Vedem ce spun și talismanele. Prea mult gândit, prea multă analiză. Ne gândim, ne răzgândim sau facem multe scenarii. Scenarita, știți? Și uite, încercați să nu alimentați starea pesimistă, încercați să vă orientați către ceva bun. Uite, dopamina. Să vă găsiți motivația. Motivația în iubire, motivația în partea bună a vieții, pentru că se repară ceva și uite ce mare este steaua aici. Uite, ciocanul se repară, vedeți, aveți instrumente la îndemână să rezolvați ce vă apasă, ce vă supără și uite o stea mare care tot iese. Veți vedea drumul înainte și îl veți vedea cu zâmbetul pe buze. Ba chiar foarte frumos. S-ar putea să mai aveți așa mici împotmoliri, să le spunem, sau toată lumea să fie cumva invidioasă pe voi, poate nu invidioasă, dar să se întrebe cum faceți voi să reușiți, sau s-ar putea chiar să aveți oameni care una spun și alta fac. Avem stomacul, fluturi în stomac. Uite, vorbești cu cineva, clarifici o situație, se clarifică o situație și un schimb de tură poate fi aici. Să aveți grijă la zboruri. Se întâmplă fel și fel de nebunii cu zborurile. Uite, este o bucurie care îți dă încredere. Ceva îți dă încredere și este ceva bun. Poate avea legătură cu trecutul tău sau poate avea legătură cu ceva. Poate nu te împaci neapărat cu o persoană iubită, dar în esență, nu știu, ai tu o confirmare așa, te încarci cu energie bună astăzi. Se dă ora exactă sau poți să-ți faci tu programul singur. Este ceva de un program legat. Flexibilitate în program. Mai încearcă o dată. Și aici este acel număr 9 despre care vorbeam zilele trecute. Ai răbdare, am 9 ani. Uite, ai avut răbdare și se închide un ciclu. De 9. Poate nu de 9 ani, poate de 9 zile, de 9 săptămâni, un ciclu de 9. Se întâmplă ceva bun. Poți să faci o excursie sau poți ieși dintr-o situație complexă, să știi, și este soarele aici. Strălucește soarele pentru tine. Atenție la magneziu, atenție la minerale și la carențe, la oboseală, la insomnie. Șansa ta.
Acum, din toamnă încep lucruri mai bune, dar pentru ca ceva să înceapă trebuie să fie locul gol și asta înseamnă să faci curățenie în casă, la locul de muncă, în gânduri, în suflet, în trăiri, în emoții, în toate cele. Poți începe ceva foarte creativ, să știi. Iubirea care se regenerează este un animal de companie aici sau este vorba despre loialitate. Dacă cineva ți-a trădat încrederea, nu-ți pierde încrederea în tot și în toate sau în toți oamenii. Respectivul om a fost o excepție. Sigur că sunt multe excepții mai nou, dar nu toți sunt la fel. Și aici avem inițiala I și O. Începutul și sfârșitul, uite. 21, lumea. Să știi că te poți elibera de o situație stresantă, dar este alegerea ta acum. În ce direcție mergi, stânga sau dreapta. Și aici mai poate fi, răspunsul este da sau da, camine sau camine, ceva de genul acesta, să ai de face cu cineva foarte impunător, foarte încăpățânat astăzi, sau mai poate fi vorba despre faptul că a venit vremea să-ți spui și tu punctul de vedere sau să vezi ce te motivează. Ce te motivează, ce te ține în acest moment în loc sau care este combustibilul care ți alimentează ție ziua, ce te determină pe tine. Pentru că acolo ai un răspuns foarte important. Vei găsi răspunsuri la ce te apasă. Mulțumesc tare mult! Merg către grupul cu numărul 2. Să vedem dacă ai ales grupul cu numărul 2, ce ne spune energia. Dacă se aude zgomot în fundal, să știți că am pornit aerul condiționat, îmi este foarte cald. Să vedem. Numărul 11. Să-ți urmezi intuiția. Ai putere să faci lucrurile ca la carte. Trebuie doar să respecti niște reguli sau trebuie doar să respecti un sistem de credință, de valori. De asemenea, există aici o informație foarte utilă. Conduci, urmezi sau te dai din cale? Poate te ajută acest mesaj. Iar pentru tine, această perioadă s-ar putea să te aducă într-o situație limită sau situația limită în care tu crezi că ești, poate nu ești neapărat într-o situație limită, dar ai tu o stare mai agitată astăzi, este pentru că trebuie să ai încredere în intuiția ta. Pur și simplu. Avem 11, un număr maestru, dar și acesta se reduce la o singură cifră, și anume 2. Iar 2 este parteneriatul, energia feminină. Pentru a putea acționa, trebuie să știi ce vrei, să îți urmezi intuiția, să simți energia, să simți către ce trebuie să te îndrepți. Poate fi o chestiune de familie care se rezolvă, poate fi ceva legat de o invenție, ceva inovator, așa. Poate fi cineva care te stresează, pare foarte distant, foarte ciudat, așa în preajma ta și nu înțelegi ce se întâmplă. Regele de bâte, 2 de bâte, steaua și luna. Sper să nu facă YouTube vreo figură cu imaginile acestea nud, dar sunt arhetipul din tarot. Uite, o să mai iau o carte pentru steaua asta, să nu mă trezesc și așa nu tot face algoritmul figuri. Soarele, așa am acoperit și steaua. Îl las aici să mai clarificăm ulterior. La o primă privire, uite, exact cum am spus, conduci, urmezi sau te dai din cale. Ca idee, dacă ți este frică, nu vei rezolva. Am spus că sunt aspecte favorabile între soare și lună astăzi care țin de identitate, de voința ta proprie, de determinarea ta, de ceea ce vrei tu să faci. Și de îndată ce știi, începi și planifică. Numărul 2. Intuiția ta. Fă-ți planul în funcție de ceea ce simți. Pentru că, în baza curajului, în baza intuiției tale, să știi că poți ajunge undeva. Trebuie doar să-ți învingi o frică sau să ai această capacitate de a trece peste orice s-ar putea întâmpla. Dacă ne uităm din perspectiva relațiilor,
Aici există cineva care își face planuri cu tine, dar care are o reținere. Fie dinamica dintre voi în acest moment, mai ales dacă aveți o relație de cuplu, este destul de stresant, așa? Aveți o relație, cumva lucrurile sunt destul de organizate, dar există foarte multă tensiune. Ori există o tensiune temporară, ori trebuie să puneți cărțile pe masă și să vorbiți despre obstacolele pe care le aveți sau de provocările pe care le aveți, pentru că puteți rezolva. Dar ideea este să clarificați dacă aveți același interes, dacă sunteți pe aceeași lungime de undă, pentru că pare că unul dintre voi știe către ce vrea să se îndrepte, în timp ce în aceste momente cel puțin, celălalt este mai pierdut sau nu este foarte clar. Mai poate fi vorba și despre o energie feminină care s-ar putea să intervină în relația voastră, dar nu sub formă de a treia persoană, ci să fie vorba despre o mamă sau despre o energie maternă care să vă ajute în această perioadă să clarificați ceva. Apoi, dacă sunteți persoane singure, trebuie să aveți încredere în voi și să știți ce vreți. Aveți o teamă, aveți aici dubii, fel și fel de dubii. Parcă vă este greu să credeți în bine, în lucruri frumoase. Uite, avem și steaua și soarele, SS, spiralele vieții. Lucrurile se pot transforma și puteți fi bucuroși. Vă poate invita cineva în oraș în zilele ce urmează, în perioada ce urmează. Printr-o adunare, printr-un eveniment din asta, sărbătoare, ceva. Apoi, pentru cei care v-ați despărțit recent, aici să știți că lucrurile cumva, fix în acest moment, sunt misterioase. Cumva între voi aici au rămas niște lucruri neatinse, nediscutate, nici voi n-ați înțeles ce s-a întâmplat neapărat, sau unul dintre voi s-a pierdut pe drum din cauza unor evenimente sau a gândurilor pe care le-a avut, a vieții pe care a avut-o, s-a pierdut puțin pe drum. A fost foarte stresată, a fost foarte stresată, ceva s-a întâmplat aici. Dar lucrurile pot evolua frumos. Să știți că și pentru voi există o concluzie pe care o puteți trage. Și să știți că aici cineva n-a vrut să joace după regulile voastre sau n-a vrut să joace după niște reguli impuse de societate. Ați avut parte de un om cumva unic, așa, tipic. Știți ce vreau să spun? Arhetipul vărsătorului. Nu spun că era vărsător. Avea propria părere despre tot și nu prea știa cum să se supună. Exact ce am spus mai devreme. Conduci, urmezi sau te dai din cale. Nu a putut să conducă, n-a vrut să urmeze și s-a dat din cale. Să vedem mai departe ce ne spune energia. La nivel de plan material, aștepți o promovare la locul de muncă sau poți face mai bine de atât. Există ceva ce aștepți și ce te agită. Sunt niște emoții, niște necunoscute aici. Pentru unii dintre voi s-ar putea să fie un stres că v-ați putea pierde locul de muncă. Se analizează ceva. Mă gândesc aici la disponibilizări. Soarele și steaua spun nu-ți face griji că poți găsi alt loc de muncă sau că se poate rezolva situația. Poți obține ceva la schimb și să știi că vei fi bine, cel puțin în perioada ce urmează. Pentru alții dintre voi așteptați o promovare, niște lucruri bune. Alții dintre voi puteți fi apreciați sau vreți să purtați o discuție, vreți să faceți ceva și aveți nevoie de un aviz, de o aprobare, de orice fel de aprobări. Pot fi oameni care, să știți că astăzi vă pot ajuta în anumite demersuri. Puteți avea parte de o zi în care oamenii fac tot posibilul să vă ajute în ceva anume. Iar la nivel de sănătate, aici există pieptul și există stomacul. Există capul, migrene, dureri de cap, țiui de urechi, tensiune în tâmple. Puteți depăși aceste momente. Poate cineva din familia voastră să aibă ceva provocări de sănătate, poate aflați niște vești care vă supără unii dintre voi, dar să știți că au soluție. Păstrați-vă voi ritmul, calmul, uite, rațiunea. În relații s-ar putea unii dintre voi să discutați așa despre cine cântă în casă, găina sau cocoșul,
sau despre separări. Alții dintre voi s-ar putea să știți că aveți dreptate, dar cineva să fie foarte încăpățânat și să nu vrea să vă dea dreptate, doar așa, pentru că este încăpățânat și asta să vă scoată din minți astăzi. La locul de muncă s-ar putea să fie așa un duel în conversații, pentru că este o zi tensionată, pentru că există evenimente importante, iar la nivel de sănătate există aici cineva care clarifică o situație. Pur și simplu clarifică o situație. 6 de spade. Trece și ziua aceasta, ca și alte zile, doar că trece cumva mai lin. Se remediază ceva sau veți găsi o soluție și este o soluție rapidă. O soluție rapidă la ceva ce vă supără acum. 10 de cupe. Uite că spre weekend lucrurile se rezolvă. Obțineți până la urmă ce vă doriți să știți. O stare care vă stresează se transformă. Ceva speriat, ceva intimidat în primă fază se schimbă. Scăpați de stres. Ofițerul. Cineva nu este convins că face bine ce face aici și vedeți că am simțit acest lucru pe care l-am spus astăzi. Conduci, urmezi sau te dai din cale. O zi de genul este, în mod evident. Unii dintre voi s-ar putea să fiți nevoiți să faceți ceva ce nu vă face plăcere, dar să funcționeze, să fie o soluție extraordinar de bună. Iar alții dintre voi aveți o surpriză plăcută. Să știți că până la urmă veți vedea imaginea de ansamblu. Vă va lipsi aici un aspect foarte important și veți lua o hotărâre. Sau se hotărăște ceva astăzi. Poate fi o hotărâre din asta oficială, puteți rezolva ceva pe la niște autorități. Și aici avem inele de logodnă. Poate fi o uniune, uite, poate fi o împăcare, da, poate fi o împăcare. Sau puteți voi acum să vă gândiți la această împăcare și pentru moment să vă liniștiți, vă spune energia. Sau poate fi un parteneriat, pot fi clienți, poate fi afacerea voastră, să fiți voi foarte luptători și cei din jurul vostru să nu aibă chef de muncă pentru că se întâmplă. Sau poate fi, să știți, un deznodământ foarte fericit, să aveți parte de ceva minunat astăzi, ceva ce nu vă aștepta. Există cineva care s-a stresat foarte tare și așteaptă un răspuns. Voi ori cineva din viața voastră s-a stresat foarte tare și depindeți de un răspuns. Una peste alta, energia este bună. Nu ne dăm bătuți. Să știți că am vorbit încet pentru că este mai târziu așa și la mine toată lumea doarme, dar nu aveam când să filmez în liniște pentru voi. Se repetă steaua. Vă apropiați, nu vă îndepărtați de un țel care poate fi comun sau țelul vostru. Ceva vă este pe plac. Biletul către fericire. Da, se întâmplă ceva bun pentru unii dintre voi astăzi. Creierul și folosește-l înțelept. Uite, regina de spade, aici este rațiunea. Simți de la distanță sau încearcă să simți situația. Să vezi ce simți în legătură cu o situație. Dacă te stresează, nu e bună. Pentru alții dintre voi este durere de cap, exact cum am spus, care se poate liniști și durerea aceasta de cap poate avea legătură, să știți, uimitor, cu paraziții intestinali sau cu faptul că nu sunteți hidratați sau cu faptul că există metale grele în organism. Și puteți folosi diverse remedii pentru a scăpa de ele. Da, puteți folosi diverse remedii. Uite, rezolvați o problemă. Aveți încredere că puteți face acest lucru. Aici este vorba despre copiii voștri. Un copil sau ideea asta de părinți sau ideea de familie sau ideea de structură socială sau de unde așteptați un răspuns sau care vă creează acest stres. Dar există pasărea Phoenix. Stres care se schimbă, se transformă și este ceva inedit. Vești care vă vin de la depărtare.
Vești de la prieteni loiali sau ceva iese așa cum vă așteptați voi să fie. Aici este un ABC. Începe școala, sigur că da, și eremitul. Pe acest sezon al Fecioarei, dacă ai ales acest grup de cărți, fă-ți temele, trage concluziile și vezi ce merită, ce nu merită, cu puncte și subpuncte. Pentru că vei ști când vei trage linie. O veste bună. Să știi că se îmblânzește o situație și când spun se îmblânzește, uite, din unghi de 90 de grade se schimbă la 180 de grade situația. Se transformă ceva și este bine. O transformare bună. Moș Crăciun, până de Crăciun. Fă-ți planul financiar până în perioada sărbătorilor, așa. Trebuie să iei niște hotărâri la nivel financiar. Atenție la alimente. Dacă poftiți la dulce și la carbohidrați, paraziți intestinali. Toți oamenii au, doar că de obicei ei sunt în echilibru. Buni și răi. Acum ăștia răi au luat amploare din cauza alimentelor. Floră intestinală dezechilibrată. Poate ați luat tratamente puternice, antibiotice, chestii de genul acesta sau poate trebuie să țineți regim, să fiți atenți. Aici este trandafirul și este vibrație înaltă. Prin grație, prin bunăvoință rezolvi. Un castel și floarea de lotus. Să știi că nu tot ceea ce vezi pare așa cum este. Și pe unii dintre voi vă ajută mesajul. Te uiți la cineva și te gândești cum poate sau ia uite, stă pe un tron, stă într-un castel, ce bine îi merge. Nu totul este așa cum pare. Alții dintre voi rezolvați ceva într-o instituție sau ceva oficial, legal. Și vă bucurați, vă relaxați. Unii dintre voi mergeți la un spectacol, la teatru sau lucrați în această industrie muzicală. Avem arhetipul gemenilor aici, Jupiter și Marte în gemeni. Curaj, entuziasm, să discutați, să vorbiți, să vă mișcați, să faceți chestii, o zi dinamică. O zi bună pentru discuții, pentru a planifica. Uite, inițialele sunt L, V, W, A, N, P, S și T. Uite, vals. Da, na, na, na. Vals, Viena. Un dans. Aici este ceva amoros. Aici cineva se îndrăgostește sau își declară sentimentele. Cineva își declară sentimentele și o face așa, pe față, fără frică. Sau cuiva este frică să-ți spună ce simte pentru tine. Aici este ceva legat de vapori de apă, se evaporă ceva sau este o situație în transformare. Sunt mai multe etape și pentru moment lucrurile, dacă îți par că nu se rezolvă și te stresează foarte tare, ai un pic de răbdare pentru că se rezolvă fără teamă, fără frică. Atenție la făină, la grâu, la gluten, la carbohidrați, s-ar putea să vă irite puțin. Încercați să nu mâncați 1, 2, 3 zile pâine, carbohidrați, paste, orez, treburi de genul, dar în mod direct pâine. Unii dintre voi aveți nevoie de somn sau de mai multă relaxare, de lucruri bune și de acțiune, că așa la nivel declarativ toți facem asta. Atenție pe unde călcați. Ori vă cumpărați pantofi, ori trebuie să aveți grijă pe unde călcați. Uite, talpa piciorului, aveți grijă. Atenție și la curentul electric. Sau poate lucrați în domeniu cu electricitatea. Orice ține de curentul electric. Fierul de călcat uitat în priză sau să nu vă ardeți, să nu sară ceva încins pe voi. Alții dintre voi faceți un salt. Sau atenție când conduceți să nu intrați în vreo groapă. Să nu luați vreo groapă, să se întâmple ceva la roată. Putere, să știți că aveți putere astăzi.
Ori vă simțiți puternici, ori rezolvați ceva ce vă dă mare încredere. Mare încredere. Auziți ceva cât de mic, dar vouă vă dă încredere. Unii dintre voi veți face o excursie la mare sau sunteți deja pe malul mării. Bucurați-vă de asta. Ceva ce durează de mult nu a fost în zadar sau nu ați așteptat în zadar. Nu așteptați în zadar. Poate fi nu așteptați în zadar, de bine, sau nu mai așteptați în zadar. Depinde de situație. Și cam atât. Vă mulțumesc tare mult. Vă doresc să aveți o zi minunată. Să fiți bine, sănătoși și iubiți. Pe data viitoare. Pa, pa!